Bună tuturor și bine ați venit pe canalul nostru! Astăzi suntem într-unul dintre cele mai impresionante locuri din Bruxelles, Parc du Cinquantenaire. Un parc imens, plin de istorie, monumente spectaculoase și 3 muzee importante. Dar vedeta absolută este acest monument uriaș din spatele nostru, Arcul de Cinquantenaire. În vlogul de astăzi vom explora istoria parcului, arcada monumentală și Muzeul Royal al Forțelor Armate și Istorie Militară. Parcul de Cinquantenaire înseamnă literalmente Parcul celor 50 de ani. Numele vine de la aniversarea a 50 de ani de independență a Belgiei, celebrată în 1880. La vremea aceea, zona nu era parc, era un teren militar de antrenament aflat la periferia Bruxellesului. Regele Leopold al II-lea al Belgiei a vrut însă să transforme acest loc într-un complex monumental care să arate puterea economică și industrială a Belgiei. Planul a fost realizat de arhitectul Gédéon Bordeaux și descria un parc uriaș, clădiri expoziționale, galerii semicirculare și un arc monumental în centru. Inițial, complexul a fost construit pentru o expoziție internațională din 1880, un fel de Expo Mondial a vremii. Arcada pe care o vedem astăzi nu era terminată la aniversarea celor 50 de ani de independență. În 1880 exista doar o versiune temporară din lemn. Arcada finală a fost terminată abia în 1905, la aniversarea de 75 de ani de independență a Belgiei. În vârful monumentului se află o sculptură spectaculoasă, o quadriga din bronz, o trăsură trasă de 4 cai. Personajul din trăsură reprezintă provincia Brabant, ridicând steagul național al Belgiei, care în general este arborat. În jurul parcului sunt 3 muzee: Muzeul Royal de Forțe Armate și Istorie Militară, unde biletul de intrare este 12 euro, Muzeul de Artă și Istorie, unde biletul de intrare este 10 euro, și Auto World Brussels, un muzeu cu peste 250 de mașini descriind istoria automobilelor din anul 1896 până în zilele noastre. Costul unui bilet este de 18 euro. Parcul are aproximativ 30 de hectare. Este unul dintre cele mai mari spații verzi din Bruxelles și un loc popular pentru jogging, volei, picnic, festivaluri. Chiar am surprins un grup de balcanici dansând pe muzică tradițională. Chiar lângă arc se află unul dintre cele mai impresionante muzee din Bruxelles, Muzeul Royal al Forțelor Armate și Istorie Militară. Este gigantic, muzeul ocupă aproximativ 40.000 de metri pătrați împărțiți pe mai multe galerii enorme. Totul a început în 1910, când un ofițer belgian, Louis Leconte, a organizat o expoziție cu aproximativ 900 de obiecte militare. Expoziția a avut atât de mare succes încât autoritățile au decis să creeze un muzeu permanent. După primul război mondial, colecția a crescut enorm, inclusiv cu echipamente abandonate de armata germană. Prima zonă ne prezintă evoluția războiului de-a lungul secolelor. Aici puteți vedea armuri medievale, săbii și arme din Evul Mediu, uniforme istorice, steaguri de luptă și arme de foc vechi.
Una dintre cele mai interesante părți este colecția de armuri cavalerești și arme medievale. Puteți urmări chiar și un video detaliat despre cum se îmbrăcau armurile. Unele dintre obiecte provin din colecții regale. Puțini turiști știu asta, dar se poate urca pe Arcul de Triunf. Este unul dintre cele mai subestimate puncte panoramice din oraș. Intrarea se face prin Muzeul Forțelor Armate, iar sus există o terasă panoramică de unde se vede parcul întreg, cartierul european și centrul Bruxellesului, iar dacă sunteți atenți, puteți vedea chiar și atomiumul. Monumentul este poziționat perfect pe o axă urbană importantă. Într-o direcție se află cartierul european și Parlamentul belgian, în cealaltă direcție bulevardul care duce spre Muzeul Africii Centrale din Tervuren. Asta face parte dintr-un plan urbanistic gândit pentru a crea axe monumentale în oraș, asemănător cu Parisul. Nu toată lumea știe, dar sub parc există un tunel rutier important al orașului. Se poate urca și coborî fie cu un lift, fie pe scări. Secțiunea a doua prezintă primul și al doilea război mondial. Aici, muzeul devine mult mai impresionant vizual. Puteți vedea mitraliere originale, uniforme ale soldaților belgieni, germani și aliați, vehicule militare, artefacte de pe front. Puteți citi despre istoria și rolul Belgiei în timpul celor două războaie mondiale, cum a fost ocupată de naziști, cum, deși sub ocupație, un loc de muncă le oferea stabilitate belgenilor, așa că inclusiv companiile, uzinele și minele și-au relansat activitatea. Cu toate acestea, în 1940, Belgia avea 500.000 de șomeri. Belgienii, atrași fie de salariile mai mari, fie de propaganda nazistă sau din convingeri ideologice, decid să plece la muncă voluntară în Germania. Încă de pe atunci se încuraja chiar și implicarea copiilor și femeilor în propagandă. Belgienii fie făceau parte dintre colaboratori, fie din rezistență. Dar cea mai mare luptă a fost lipsa continuă de alimente. Din punct de vedere geografic, politica nazistă a fost diferită, în Europa de Est fiind mai violentă, industria locală fiind distrusă în totalitate. Masacrele și genocidul au lovit puternic, evreii și populațiile slave locale trebuia să dispară pentru a face loc expansiunii poporului german. În Europa de Nord-Vest, zonă considerată un teritoriu al culturii, politica nazistă a fost axată pe colaborare, chiar dacă existau și aici presiuni și persecuții. Totuși, evreii s-a vrut a fi exterminați și din Belgia. Între 1942 și 1944, mai mult de 30.000 de evrei din zona Anvers și Bruxelles au fost deportați la Auschwitz. Mai puțin de 5% dintre ei au supraviețuit lagărului. Naziștii au construit cel puțin 1000 de ghetouri în Polonia și în Uniunea Sovietică. De partea cealaltă a globului are loc expansiunea japoneză, care ocupă parte din China, Malaezia, Birmania, Filipine, amenințând chiar și Australia. În toamna anului 1944, Japonia se folosește de kamikaze, care înseamnă vânt divin, pentru a produce cât mai multe pierderi în rândul forțelor aliate.
Acești kamikaze erau aleși din rândul studenților și acționau urmând ordinele, așadar nu erau voluntari. Înainte de decolare se organiza o ceremonie de jurământ al credinței pentru împărat, care era Hirohito, acompaniat de un poem de adio și o ultimă cupă de sake. Piloții își luau cu ei talismane care să le poarte noroc și tot felul de lucrușoare oferite de școlari viitorilor eroi. Se estimează că și-au pierdut viața peste 2500 de piloți japonezi, dar care la rândul lor au ucis 5000 de militari din tabăra aliaților și le-a distrus 47 de baze navale. Ziua V, victoria în Europa, marchează sfârșitul războiului în 7 mai 1945. Anunțul s-a răspândit de la Paris la Moscova, de la New York la Bruxelles și oamenii au început să celebreze pacea în toate colțurile lumii. Aici este o imagine a centrului Bruxellesului la sfârșitul războaielor mondiale. Următoarea secțiune din muzeu este Galeria Vehiculelor blindate. În această secțiune sunt expuse tancuri, vehicule militare, transportatoare blindate. Secțiunea a fost deschisă în 1980 și include vehicule din diferite epoci. Una dintre cele mai spectaculoase secțiuni este aviația. Aici se află o hală imensă plină cu avioane. Puteți vedea avioane din primul război mondial, avioane cu reacție, avioane militare NATO și elicoptere. Este una dintre cele mai fotografiate zone ale muzeului. Secțiunea navală este mai puțin cunoscută, dar foarte interesantă. Include modele de nave militare, echipamente navale și instrumente de navigație. Această secțiune a fost adăugată în anul 1990 pentru a reprezenta toate ramurile armatei belgiene. În Parc de Cinquantenaire puteți vedea toată istoria Belgiei într-un singur loc. Aici aveți parte de arhitectură monumentală, muzee uriașe, istorie militară și una dintre cele mai frumoase panorame din Bruxelles. În trecut, parcul a găzduit mai multe expoziții internaționale și târguri industriale, similare cu expozițiile mondiale. În perioada pandemiei a găzduit chiar și proteste. Parcul este în proces de renovare și restaurare pentru aniversarea de 200 de ani de independență a Belgiei în 2030. Dacă ajungeți în Bruxelles, merită să vă rezervați o zi pentru a vizita acest loc. Dacă v-a plăcut acest vlog, nu uitați să dați like și să vă abonați. Vă mulțumim pentru vizionare! Pe curând!